Prima hartă de astăzi, întocmită conform datelor compilate de profesor Mark Jacobson de la Stanford University via Independent, ne arată aproape 50 de țări din lume care în prezent își obțin din resurse regenerabile peste 50% din energia lor electrică. Ne referim aici la energia hidro, la cea geotermală, cea solară și cea eoliană. 7 dintre aceste state folosesc între 99,7 și 100% resurse regenerabile: Albania, Bhutan, Nepal, Paraguay, Etiopia, Islanda și Republica Democratică Congo. De menționat ar fi și Scoția, care la nivelul anului 2022 a produs din resurse regenerabile, în special energie eoliană, echivalentul la 113% din consumul local, însă nefiind stat independent, performanța regiunii se diluează în cadrul întregului Regat Unit. Să trecem mai departe la cea mai frumoasă hartă pe care am văzut-o în ultimii ani. Este creația superbă a lui Anton Thomas, care a desenat 1642 de vietăți din lumea largă. Animale, păsări, pești cu foarte multă migală și talent. I-au trebuit 3 ani pentru desăvârșirea acestei opere cartografice și artistice de o sensibilitate aparte. Este genul de imagine pe care ți-ai dori-o tipărită și agățată pe un perete în hall, living sau camera copilului. Chiar vă invit să contactați autorul pentru a obține un exemplar la rezoluție bună. Vă las să admirați detalii cu necuvântătoarele. Și cea de-a treia hartă vine din Europa, un continent cu multe națiuni degustătoare de bere. Aceasta a fost postată pe platforma Reddit de userul Perenievacor și ne arată marca simbol din fiecare țară, conform popularității deduse din cercetări generale făcute pe internet. Nu recomand consumul excesiv de alcool, iar minorilor le reamintesc că sunt încă în curs de maturizare corporală, astfel că orice cantitate de alcool le este nocivă. Dar harta chiar mi-a plăcut și mi s-a părut interesantă. Chiar și culorile de background sunt alese conform dozelor reprezentative. Cu siguranță, de multe mărci ați auzit deja, mai ales cei care sunteți vechi și cu experiență în acest domeniu al degustării ocazionale, însă poate nu știați să le asociați cu țara de origine. De asta suntem aici. Aceasta a fost scurta prezentare a hărților deosebite de săptămâna aceasta. Sper că v-au captat atenția și vouă. Să ne reauzim cu bine. Succes!